Ziua Națională a Vinului a avut loc pentru prima dată în anul 2002 la inițiativa ex-președintelui țării, Vladimir Voronin. De atunci, anual, în luna octombrie, o sărbătorim alături de întreaga comunitate vitivinicole. Cum a evoluat aceasta, dar și întreg sectorul, discutăm cu ex-președintele țării, Vladimir Voronin. Bine v-am găsit! Domnule Voronin, care a fost motivația de a institui o zi a vinurilor moldovenești? Căci până astăzi în lume nu este o țară care marchează o astfel de sărbătoare. Motivații au fost mai multe. Nu deodată am ajuns la așa decizii. Tradițional, la noi, întotdeauna în Moldova, foarte dezvoltată a fost agricultura. Din ramura toată aceasta care se numește agricultură, vița de vie și vinul au avut întotdeauna o prioritate deosebită. Mai mult atât, noi ne-am implicat deodată în realizarea consemnată împreună cu structurile europene pentru 3 ani de dezvoltare pe calea europeană. Și în standardele europene există așa normă că țara, în momentul când ea este acceptată, este primită în familia țărilor europene, se primește cu acele suprafețe de livez, de vise de vie, de alte plantații, care la moment sunt în roade în această țară. Și noi când am analizat suprafețele de vise de vie care le avem în activitate, în roadă, în țară, noi am văzut că până la momentul de aderare nu putem să ne numim fără de ramura aceasta noastră națională, tradițională, vise de vie și vinul. Și atunci noi am elaborat un program special de dezvoltare a acestei ramuri și de a planta în jurul la primii ani, primii 10 ani, de a planta în jurul la 40.000 de hectare de vise de vie. Și încă un lucru. În anii sovietici, în Moldova, erau plantați în jur la 120-130.000 de hectare de vise de vie. Numai că, în toate plantațiile acestei de vise de vie, suprafața de struguri tehnice pentru vin alcătuia în jur la 95% din toată 100%. Numai 5% struguri de masă. Noi am hotărât să schimbăm această proporție, să ajungem la 20% de struguri de masă la început, până chiar și până la 30, dar 70% pentru vin. Mai mult atât. Încă și ceva. În toți anii aceștia deja au apărut multe soiuri noi de vise de vie, multe soiuri noi din care se producea vin nou, vin concurent pe piața internațională. Dar noi trebuia să dezvoltăm țara, nu ne trebuia bani, ne trebuia dezvoltată economia. Noi știam că 3-4 ani de zile, noi după ce plantăm, trebuie să avem grijă de această vise de vie, să o educăm, să o creștem, ca ea să dăie roadă. De aceea, primii acești ani au fost o susținere foarte mare pentru agricultorii care plantau vise de vie. Și încă ceva, terenuri erau deja parciale. Noi trebuia să consolidăm aceste terenuri, că nu poți plantezi vise de vie pe un hectar, aici într-un hectar, acolo un hectar, acolo un hectar. De aceea nu trebuia să faci și acest lucru. A fost o muncă foarte serioasă, au fost foarte multe consultări cu savanțe, cu Institutul Vieții de Vie și a Vinului, cu mulți specialiști cu renume care noi am avut întotdeauna în Moldova. Și în cadrul acestor consultări noi am ajuns și alte probleme care trebuiau rezolvate numai decât. Această problemă de a ajunge la o calitate net superioară a vinului, ca noi să fim concurenți pe piața internațională și să cu vinurile noastre cu totul cu altă calitate, cu totul cu altă înfățășare acestor vinuri. Deci a fost elaborat și a doua programă de reconstrucție a fabricilor de vin. Și așa treptat, ca să atragem atenția asupra vinurilor moldovenești, ca să atragem mai mulți oameni aici la noi să ne viziteze, am ajuns la ideea că ar fi bine de instituit această sărbătoare a vinului național în prima sâmbătă și duminică a lunii octombrie, adică când deja s-a terminat recoltarea strugurilor și când deja vinul are cât de cât putere. Și atunci a început în țara a veni turiști și că așa noi am ajuns la această sărbătoare. Eu mă bucur că ea a avut succes și ea se prelungește. Anul acesta o leacă mai complicat pentru Ziua Națională a Vinului,
dar se prelungește și se prelungească și mai departe. Ultimele cifre pe care le cunosc, circa 70% din vinuri se exportă în vrac. Dar totuși s-a reușit ca și vinul îmbuteliat să ajungă pe mai multe piețe, pe zeci de piețe în ultimii ani. Pe care piață o vedeți mai de perspectivă? Unde știm că nu putem chiar fi competitivi, dar oricum cu cine putem și pe care piață putem concura? Trebuie să lucrăm cu Ucraina. Cu Ucraina se dezvoltă viața de vie aici, numai regiunile Odessa, Nicolae, Herson, dar trebuie să lucrăm cu toată Ucraina, cu Bucovina, cu toate acestea la nordul Ucrainei. Și clar lucru că trebuie să lucrăm foarte mult, foarte serios, constructiv și cu rezultate bune cu Rusia și nu uităm de China. Nu uităm de China, pentru că China, când a fost la invitația mea, a vizitat Moldova, fostul președinte Achille Tovarășul ți-a zibit, când l-a rămas bun, chiar la scara avionului, el mă întreabă, cu ce putem noi ajuta Moldova, China? Eu spun, cu nimic, noi avem de toate cele până atâta. Un singur lucru, în fiecare an un chinez cumpere o sticlă de vin moldovenesc. Și așa și l-am trecut cu râsete, da. Și da, între altele s-a deschis mult acum, mulți exportatori de vin avem care cantități deja ridică mai mult în China vinul nostru moldovenesc. Ca să revenim la Ziua Națională a Vinului, întotdeauna această sărbătoare a fost un prilej bun pentru a ne promova, pentru că știți câți străini veneau, chiar și zeci de jurnaliști care pe urmă se duceau în țările lor și scriau despre vinurile noastre. În acest an, din păcate, o sărbătorim altfel, mai mult pe mediul online, vinării, vinoteci. Cum vedeți dumneavoastră această sărbătoare? Cum o să sărbătoriți poate și dumneavoastră? Cum îndemnați și moldovenii să sărbătorească pentru a susține cumva vinificatorii noștri? Nu, la fabrici de vin, cu toate măsurile de protecție, asta se poate de făcut, pe rând, pe schimburi. Nimeni nu interzice în satul moldovenesc să facem acest lucru. Nimeni nu interzice în familiile noastre acasă să sărbătorim această sărbătoare. Asta e foarte, foarte simpatic sărbătoare și altă treabă că acele concerte, acele măsuri, știți, așa frumoase, care se petrece în piața centrală, nu le putem petrece, dar dacă ar fi un stacan bun de vin, s-ar ridica la dispoziție și ar fi și sărbătoare. Dacă să vorbim de consumatori, cum putem crește nivelul de consum al vinului, dar un nivel corect și responsabil? Știți, atunci când noi, deja 20 de ani în urmă, am început activitatea pe dimensiunea aceasta de a dezvolta viața de vie și cultura vinului, în Moldova, când facem noi analizele din start, am descoperit un lucru foarte interesant. Se consuma cu mult mai mult vodcă decât vin. Înțelegeți? De asta și-am întrebat. Da. Foarte multă vodcă se consuma. Acum, cultura aceasta vinului trebuie și educată. E trebuie educată. Trebuie lucrat pe această dimensiune toate sursele mediatice. Trebuie să lucreze pe această dimensiune și instituțiile acele care chiar care ne spun nouă, de exemplu, medicii îi spun că nu, fiți atenți cu vinul, cu ăsta, fiți atenți cu vodka, fiți atenți cu băuturile tari. Dar un pahar de vin, un pahar de cabernet, un pahar de vin roșu, calitativ, nu strică nimănui nicăieri. Eu nu fac propaganda alcoolului, dar acesta este produs, el nu este vodka de 40 de grade. Dar se califică ca un produs de consum. Care este soiul dumneavoastră preferat de struguri, dar și vinul pe care îl preferați, poate, de mai mulți ani? Nu, din toate aceste vinuri, clar lucru că eu, de fapt, cu alcoolul cam nu prea prietenesc, n-am prietenit niciodată, dar dacă la o măsură, la o necesitate, mă opresc mai mult la un Merlot, rară neagră, rară albă, acestea sunt cele mai preferate, pentru că rară neagră aceasta e un sort de vin pur moldovenesc, istoric, tradițional. Cu ce mesaj veniți către întreaga comunitate vitivinicolă, dar și către consumatori? Stimați specialiști în domeniul vieții de vie și a vinului,
cu o stimă deosebită și cu respect. Vă salut cu Ziua Națională a Vinului Moldovenesc. Vă doresc mai mult optimism. În ramura aceasta sunt și sezonuri mai bune, sunt sezonuri mai, cum este anul acesta, mai slabe, dar să nu pierdem noi optimismul, știm că știm și să păstrăm toate tradițiile noastre vechi care le avem în dezvoltarea acestei ramuri și să știm că o să fie zile și mai bune și pentru dumneavoastră și pentru toată societatea noastră și vă doresc mult succes în dezvoltarea ramurii, în obținerea calităților ca noi să fim concurenți destoini și pe piața internațională și dumneavoastră să aveți posibilitatea de a vă dezvolta și de a îmbogăți această ramură tradițională, istorică a neamului nostru. Cu Ziua Vinului, mult succes și la mulți ani! La un pahar bun de vin! Vă mulțumim pentru timpul acordat și să aveți o sărbătoare frumoasă. Rămâniți cu ochii pe Agro TV Moldova.